tinerilor se cuvine a le da o atenție deosebită, pentru că tinerii înseamnă viitorul de mâine. La tinerețe se pune temelia. Și pentru ca să fiți de folos, puternici și roditori în viitor, trebuie ca să prețuiți foarte mult această perioadă a vieții, copilărie, tinerețe. Să valorificați timpul, să înmulțiți talenții sau aptitudinile, să vă alegeți, dacă vreți, să vă orientați asupra vocației voastre, să vă identificați vocația, să țintiți spre un ideal. Dimitrie Cantemir spunea că pierderea vremii bune este maica și sămânța vremii rele. Adică dacă tai frunze la câini și irosești timpul, poți să regreți mai târziu sau să ai parte de vreme rea. Dar dacă cultivi talenții și prețuiești fiecare clipă istorică, te ostenești, va veni o vreme când te vei bucura. Sfântul Apostol Pavel spune în epistola către Galateni, ceea ce omul va semăna, în paranteză, la tinerețe, aceea va și secera, în paranteză, la bătrânețe. Copilul este tatăl omului mare. Așa spunea în secolul V un mare părinte al bisericii, fericitul Augustin. Adică în copilărie, acumulând, însumând, asumând, prin sinergie, adică conlucrând cu Harul lui Dumnezeu, pe care l-ai de la botez, te îmbogățești și această comoară o duci cu tine, tu copilaș mic, serios. Și atunci, când vei fi mare, ai să te bucuri. Deci, copilul mic, omul tatălui, tatăl omului mare. Deci, ești un fel și de tătic pentru om serios. Nu-ți se cade ție să pierzi vremea. Nu ți se pare ție să umbli pe uliță, cum se spune la țară. Să te pierzi pe coclauri. Și dacă ești foarte serios, ești ca un tată al tău propriu de mai târziu. Pentru că porți cu tine, devenind ceea ce ai acumulat, ceea ce ai asimilat, ceea ce ai adunat. Toată comoara în sufletul tău, el însuși fiind o comoară de preț în vasul cel de lut, care este trupul omului, fragil și muritor. Dar sigur, la capătul veacurilor, la glasul trâmbiței de apoi, se va ridica și acest trup ca pasărea Fionic din propria ei cenușă și se va reuni cu sufletul cu care a viețuit și a lucrat binele sau răul pe pământ. Și reunite vor alcătui ceea ce spunem noi în teologie, umanitatea eschatologică, omul nou. Omul de la capătul istoriei. Însuși Hristos este numit omul central al istoriei, omul de la capătul istoriei. Cel a trecut prin acest proces. A murit, a treia zi a înviat și s-a făcut pârgă sau început al învierii celor adormiți. Deci, nu vă pierdeți vremea în lucruri mărunte, în fleacuri, nu risipiți timpul, pentru că aceasta duce la degradare psihică, morală și chiar fizică și vă puteți trezi ca niște epave aruncate la marginea societății.
fără chip și fără frumusețe, cu neputință de a mai face ceva. Fugi de poftele tinereții. Acesta este îndemnul Sfântului Apostol Pavel. Îl dau și eu. Probabil de aici marele scriitor Lev Tolstoi a ajuns să afirme că patima bate la ușa sufletului ca un trecător. Odată primită este un oaspete și pe urmă se erigează ca un stăpân inexpugnabil, pe care nu mai pot scoate și nu mai poți birui. Se face stăpân pe casa tainică, pe cămara tainică, pe sanctuarul sau tabernacolul, cum vreți să spuneți, a sufletului vostru, pentru că așa este. Sfântul Nicolae Cavasila, un scriitor bizantin din secolul al XIV-lea, spunea că sufletul omului este ca o raclă, ca un sicriaș, ca un chivot, atât de încăpător, încât poate să-L cuprindă pe Dumnezeu în el. Și Sfinții Părinți, în unanimitate, învață că atâta har poți să primești cât dorești. Pe măsura efortului de sensibilizare morală, primim harul lui Dumnezeu. Tot mai mult și tot mai mult. De aceea sunt anumite trepte pe scara desăvârșirii morale, de sfințenie, sau de calitate, sau valoare morală. Fiecare cum se străduiește. Repet, pe măsura efortului de sensibilizare morală. Nu toți lucrează la fel, nu toți se luptă, nu se ostenesc, nu se supun acelui martiriu alb despre care vorbeam, să-și verse sângele viuvului, să dea nevoința pentru a primi puterea. Prin botez putem deveni sfinți. Botezul nu numai un dar pe care Dumnezeu ți l-a dat sau mi l-a dat, ci este și o misiune cu perspectivă esatologică, privește viitorul tău veșnic. De aceea Marcu Ascetu spunea că referindu-se la botez, dă numai lucrarea sau efortul pentru care ai primit puterea și ai să vezi în tine arătarea Hristosului tău. Deci chipul lui devine tot mai evident, mai strălucitor, mai limpede în sufletul tău pe măsura efortului, a muncii, a valorificării talanților, a evitării pasiunilor înrobitoare și pe măsura îmbrăcării tale în mantia luminoasă a virtuților morale. Și acum este vremea să te împodobești cu flori de trandafir până nu se veștejesc. Așa ne îndeamnă înțelesul biblic. Deci trebuie să asumăm jertfa. Și ca să fiu și mai limpede spre a încheia, să ne gândim la eroul Hercule. Care e acela? Hercule. Noi zicem Hercule. Care se afla odată la o răspântie de drum și au apărut două fete în față. Una foarte frumoasă și simandicos împodobită, care îl îndemna pe o cale înflorită, oferindu-i imediat și fără efort desfătare și bucurie. Și alta mai arsă de soare, care îl îndemna pe o altă cale care părea puțin spinoasă, dar la capătul căreia se afla glorie, bucurie plenară și nemurire. Și Hercule a ales această cale, pe a doua. Și în acest fel a ajuns eroul legendar al Greciei antice. Prin multe necazuri sau eforturi se cade nouă să cucerim împărăția. Împărăția cerurilor se ia cu sila, ține Mântuitorul, și cei care se ostenesc pun mâna
pe ea sau o cuceresc pe ea. Deci, destinul depinde de modul, destinul tău și viitorul veșnic, dacă vreți, de modul tău de viețuire în timp și spațiu. Și bucuriile și împlinirile sunt direct proporționale cu ostenelile și cu jertfele. Adevărul te face liber, spune Evanghelia. Când îți faci de cap căutând bucurii și delicii ieftine, imediate și obținând imediate și le obții fără efort, de fapt devii sclavul acelor lucruri. Îți faci idol din acele lucruri. Că fiecare patimă, spunea fericitul Ieronim, este un idol pe altarul inimii. Tu ai căutat libertatea, dar te afli prins în colivia propriilor tale făcături. Acea libertate, de fapt, e libertinaj. Însă, a urma calea strâmtă, care duce la viață, înseamnă a-ți păstra libertatea Duhului. Ai pace, bucurie, împlinire, îți vezi roade la tot pasul, în acele mici jertfe asumate. Și ești degajat ca pasărea în zborul ei dezvoltă. De aceea, să căutați a fi foarte râvnitori, serioși, să iubiți înfrânarea și renunțările spre a vă realiza frumos, că nimic trainic și durabil nu se realizează fără jertfă. Per aspera ad astra, spuneau anticii, prin asperități sau nevoințe ajungi la stele, la aștri, la împliniri. Să iubiți moralitatea fericirilor. Sărăcia cu Duhul, de cântat la fiecare liturghie. Sau smerenia, blândețea, bunătatea, plânsul sau căința pentru păcate, foamea și setea de dreptate, adică de neprihănire, foamea irezistibilă după divin, după Dumnezeu, după absolut, milostenia, curăția inimii, suferința pentru o cauză dreaptă și celelalte. Ele constituie colierul de aur care dăltuiesc, care înfrumusețează pe creștin și îl ajută să-și dăltuiască tot mai mult ființa și viața după chipul prea frumos al lui Hristos. Despre această frumusețe a pomenit și Părintele Stareț Iustin. Astăzi e numit în Psalmul 44 Mântuitorul cel mai frumos dintre fiii oamenilor. Și tot acolo aflăm aceste cuvinte. A dorit împăratul tău frumusețea ta. Deci el dorește să-și logodească drept mireasă, el mirele divin, sufletul tău. Că n-a lăsat alt loc de întâlnire cu făptura sa dragă decât inima omului, cămara de recepție a lui Hristos, cum spune și Sfântul Teofan, zăvorâtul. Iar Sfântul Ioan Iacov, Cozevitul, sihastrul român de la Iordan, zice, răscumpărat de la o sândă cu sângele dumnezeiesc, tu ești chemat să fii mireasă a mirelui celui ceresc. Urcați pe scara valorilor, celebrați bucuria tinereții, împliniți poruncile, căutați unicul necesar ca Maria, sora lui Lazar din Betania. Fiți desăvârșiți, precum Tatăl nostru, Cel din ceruri, este desăvârșit. Amin.